Spider Gaming. Și bine ați venit la un episod din Castle Spider. Aici, cred că o să fie casa noastră. Am dus un pic de la acel mesa până la locul acesta. Da, și asta am făcut cu lopata. Super tare. Ăsta e pot. Ăsta e ăla. Ba nu, ăsta e tăr normal, nu? Nu? Da, mă, ce nu pot face așa? Nu, de unde l-am luat ăsta? De aici. Și aici avem Curse, Dirt, de acela și aici. Și aici o să fie casa mea. M-am gândit să astup chestia asta cu apă. Să o astup. Doar aici să las și chestia asta. Deci este o zonă super tare. Aici acolo avem niște oi. Și aici avem niște oi. Deci sunt multe oi. Și găini. Și un porc. Acolo parcă este un porc, bă, da. Uite-l, un porc. Porc. Salut, porc. Salut. Ce-i faci? Da. Aici avem iar desert. Deșert. Și cam atât. Și încolo sunt vaci. Mai încolo, uite, și mai mulți porci. Sunt multe animale. Da, și cum am zis, am pescuit. Am pescuit bine. Cred că mi-am aruncat undița. Cred că mi-am aruncat undița, da. Undiță. Undiță. Aici ești, ba, nouă mea. Cam asta am găsit, eu am găsit două dungeon-uri, adică ăla unul și încă unul. Sau numai, nu mă, pe ăla am găsit, mă, și eu ce vorbesc, mă. Hai să mă arăt un pic cum merge aici treaba la pescuit. Deci, aruncăm și vedeți, o să vezi la un moment dat că tot ies particule din apă. Vedeți, tot ies mici particule. Și am asta îndreptat una spre noi și am prins un pește. Iarăși. Să facem așa să vedeți mai bine. Vedeți? Ies particule din apă. Și mai trebuie să vină niște particule spre noi. Și atunci o să vină peștele. Adică spre momeală. Mai bine zis. Dați că vă zic eu când. Nu încă. Hai că tot ieșiți. Haideți mai odată, particule proaste. Ieșiți. Nu? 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 Uite, vine. Ăla mă momeala și pâm. Încă un pește. Și cam așa îi. Cu pește ăștia. Și încolo. Asta n-am văzut-o. Shit. Încolo sunt niște vaci. Acolo. Da, au. O să mă duc acolo. O să mă duc. Și aici o să fie casa. Chiar aici o să mai dai un pic din chestia asta, că vreau să fie mai sus și după aia o cameră să vină și să coboare aici și să las asta și să arate așa sub ea să fie cum ar veni apa, adică v-ați prins voi. Pun glass și cam așa să fie pământul. Și aici să mă pot uita, să-mi fac un geam și să mă pot uita. Și frumos e, și frumos. Dar că avem nevoie de lemn. Și nu cred că vreau să fac un lemn de ăsta. Lemnul acesta chiar nu-mi place. Și lemn negru o să trebuiască să mă duc să caut. Să face poză, o poză la coordonate, niște poză. Niște poze la coordonate. Hai să mai tem niște lemn, că nu prea avem. Totuși. Dar deci nu este chiar așa de rău. Am luat și obsidian, parcă, da, avem aici tânăcopul. Și da, cred că o să mă bag cu ăsta, că ar veni că o să dau 3 hituri și costă un hit și atunci dau la fel. Adică 2 hituri și costă 3. Dar cu ăsta îmi place mai mult, cu tuborul, cred. Cam așa e diferența. Asta e că iarăși tot mi se schimbă setările. Așa, uitați. Bâm. Și aici. Bâm. Și bâm. Cam așa vine. Stați un pic.
ușoarele. Vai, cât de mare ești. Ui, pe tine. Nu. Și nu suntem tot cu cotorțele în mână. N-ar mai trebui să fiu. Așa. Acum vreau să începem, să zicem, structura, cum ar veni, că trebuie să iau niște dirt de pe aici. Oricum. Nu vreau să fie chiar așa de mult dirt. Un pic mai încet, te rog. Așa. Mai bine. Așa și dă-i. Cam așa, stai să pun și o torță și dirt. Am just să le iau aici. Să le pun acolo. Deci ce mi-am făcut o mică fermă de plictisial mondial. Avem sand, deșertul este aproape, mesa este în partea aia, deci este foarte tare. Deci avem o cascadă, să zicem. E că e o cascadă de fapt. Hai să-l plantez pe aici, pe undeva mai departe. Așa. O să uite acum, chiar acum a crescut. Jos, așa. Da, hai să punem câteva de... Cam așa aș vrea să fie toată chestia asta. Sincer, arată bine aici locul ăsta. Nu mai trebuie niște lumină. Asta este o problemă. Și ce stai? Fiți cum fac eu aici. Fiți atenți că ești mecherăs eu. Ești. Așa, și fiți atenți aici. Ia curge cam așa, de ce o să fac? Cam așa să vină. Nu? Și aici la... Stai să iau și asta. Și la fel să fie așa mai frumos. Și așa, și așa. Și aici ar trebui să fac. Nu, iar să arate frumos, arată chiar și de urât. Așa arată neînchijuit. Cascada, adică. Și iar și aici ar trebui să pun așa. Cam așa. Acum arată puțin mai bine, parcă. Și poate fac aici pe aici un trăuleț, ceva. Sau hai chiar așa să facem. Stai că am și apă. Ceva în genul pe aici. Cum arată? Așa. Arată bine? Arată destul. Și undeva ar trebui să ajungă în apă. Cam așa. Ceva doar că stai acolo tu. Așa. Au adăugat sună și la când se pune apa la acum. Auziți? Sper că auziți. Dacă n-auziți. Nu știu. Așa. Iar trebuie să mergem, să luăm apă și pe asta să ducem și deja se termină episodul. Dar, ne, trebuie să ne ocupăm și de asta. Așa și în episodul următor. Asta o să fie acoperit în episodul următor. Și în episodul următor vom face doar casa. Adică sau o să începem casa, mai bine zis, că nu cred că o terminăm. Așa. Și așa. Nu-mi place așa să se audă apa, nu vreau. Apa trebuie să fie liniștită.
Și acum o să se adune și o să fie liniște. Ce frumos, așa-i? Hai odată. Așa. Da, uite, sar pe el, așa. Acum se și... Așa, e bine. Uite, sar pe el, mă, sar. Finally. Deci cam așa arată. Sincer, după mine nu arată rău. Să punem dărtul care nu arată. Da. Mie mi se pare că are potențial acest loc. Poate nouă, nu, dar mie mi se pare. Și îmi place așa zona. E foarte tare zona. Și cum facem locul ăsta? Nu facem. Ce tare, nu facem la loc. Hai să mai luăm. Hai că de fapt, da. Nu cred că o să mai luăm, o să fac eu off camera. Cam așa să arate chestia asta. Hai să mai pescuim un pic, să vedem. Că am înțeles că pot pica și cărți cu enchant. Sincer, chiar vreau așa ceva. O carte cu enchant ar fi foarte rău. Sau orice. Hai, sau armură cu enchant sau... Da, chestii. Shits. Yeah. Acum eu aștept mult. Și dați-vă seama că n-am pescuit. Opa, nu știu de parte, că vreau să vă participez despre tare. Ăsta-s salmon. Și am și de la pește la calbe. Da, din care se face ceva poțiune. Nu mai se minte ce poțiune, dar se face. Dar de la, știți voi, cum să vă zic, de la, da, o să vă arăt de fapt, după ce citim următor pește. Hai pește, vii. Opa, uite cum vine și bum! Am mulțumesc, stai să văd cum... Puffer, da, nu, că e... Zic eu mai greșit și pe aia este mai rău. Hai să punem totuși asta. Sau n-am? Nu am. Bă, ce-am făcut el? N-am, trebuie să fac rost de unul. De aici mai tare. Sau clownfish-ul ăla, ești mai chiar, cică. O să prind eu. Deci, am văzut că e mai plictisor. Tu ai făcut așa, da, la squid au făcut așa. Hai, te rog, nu vii încă. Nu. Da. Dar trebuie, mă, să se bage să vezi pești, să te bagi așa sub apă și să vezi pești. Nu mulți, dar să vezi acolo unul, câțiva. O să fie puțin lag, dar mai bine e așa, sincer, și mult mai tare. Iarăși este normal. Dă-mi și tu ceva mai special. Deci tare luna. What the fuck, o aie. Stai mă, iar, îți pe peaceful, ticket pe peaceful. Da, am încercat eu ceva pe creativ, cred că de aia. Îmi pare rău. Știți ceva? Stai. Așa. Pe lumea asta așa trebuie să fie. Normal, nu altceva. Haide, te rog, acum serios, te rog. Hai, nu mai prins. Nu. Uite, vine. Oh, am prins. Rau, Salamon. Hai, mai prindem încă ceva. Hai, te rog, dă-mi ceva bun, ochițe bun, dă-mi ceva bun. Aici, așa mai bine.
să vină peștele. Uite, vine și bă! De asta, pufferfish. Ăsta-i tată. Și el mănâncă, îmi dă poison. Deci nu vreau să-l mănânc. Nu prea vreau să-l mănânc. Dar da poison dacă nu mănânc, ce ți-ai știut. N-ajung așa, nu. Ce tare. Da. Și aici avem câte ceva chestie. Da. A toți duși. Mulțumesc vinerare, sunt aici eu cu prietenul meu. Pufferfish, da, pufferfish. Ceucăr. Și vă mulțumesc pentru vizionare. I-am fost despre de gaming. La revedere!